Nopțile tot mai lungi, orele toamnei bat a decădere. Lumina zilelor, cascada soarelui pe propriul altar. Un șir alb de crin, în muguri de lumină se naște ziua. Nopți scurte de vară, subțiate în țipătul cocoșilor. Sărind peste amintire, mai aproape de cer, cu un regret. Dalta decupează forma statuii, protejând venele. Desfrunzită, pe garduri de gânduri, infuzii de iederă. Clipă de fericire, printre bălării o floare de mac. Dimineață, în primul arc de lumină, se înțeapă noaptea. La fel ca ieri, mai trec o zi prin oglinda zilei spre mâine. Zăpada se așterne gând peste gând, straturi de poveste. Stoluri imaginare, o mie de cocori vindecă o rană. Izbit de copac tăișul toporului, păsări în frunziș. Depărtarea, o atingere de vis, macină distanța. Băncile de pe peron, sosiri și plecări, liniști, neliniști. Încă din vară, butucii în curte, judecata pomilor. Fără lemne, aerul încălzit în șemineul verii. Prin cutele toamnei, ceața radiografiază copacii. Departe de casă, senzația de dor, cuțit într-un măr. La fereastră, lumina jilavă alunecă pe sticlă. Între noi doi, mâinile întinse, crengi de iasomie. Un fluture cald își zboară orele, doldora de prezent. Detașate, copilăria și lumea, spada iubirii. Înfrânghii de soare, lagăr de fluturi. Lecție de viață. Liniștea în suspin. Pisica toarce timpul asurzitor. La vorbitor în fața icoanei. Ecouri de păcate. Cu fruntea în palmă. Gândurile pe linia destinului.
curtea părăsită un trandafir și acela sălbatic. Cerul transparent, o pasăre încercuiește soarele. În seninul ochilor tăi, sufletul meu, vânat de fulger. Un pui de pasăre își țipă cerul până se face zbor. Pânza de păianjen, credința că poți să începi la nesfârșit. Visez o iarnă veche. Fulgii au miros de asomie. Stare de seară. Între două culori, vitraliu în amurg. În rama de lemn, păsări pictate cu nuanțe de pământ. Urma unei bărci, deasupra o pasăre, taie cerul. Golul oglinzii ascunde o fântână, plină de țipăt. După cerșit, luciul ochilor, reflexia monedelor. Curtea bunicilor, marginile ei, marginile lumii. Nu mai sunt copil, dar tot fericită privesc porumbelul. Am ceva în comun cu stelele, îmi clipesc existența. Cât este vis? Până unde podul pe care îl trec zi de zi? Tălpile pe nisip, urma trecerii pe calea lactee. Gravură de vară, lângă verighetă, inel de iarbă. Sub un deal, casa bunicilor, fără uși, fără ferestre. Clipe de tăcere, poetul rotunjind un bob de apă. Noapte de vară, îmbrac ceva alb și ies pe luna plină. Umbrele verii pe asfaltul încins se joacă cu mine. Totul e în zadar, chiar și nucul pus de tata pe când trăia. Geamul deschis, o pasăre intră și înoată în oglindă. O floare de mac, greutatea culorii mocnind flacăra. Paharul de nisip atingând limba, gustul nimicului. Pelerinaj, apusul soarelui pe țigla bisericii. Cartea deschisă, un fluture pe ea, poate vrea un nume. Floarea presată între hârtii, cenușa, scriind o mantră. Pește în acvariu, suferința și ea, un mod de a trăi.
O după-amiază de tăcere. Umbra mută copacul. Frunze uscate și verzi, ca și cum trebuie să mori la timp. Un om de zăpadă, o bătrână pe bancă și ninge. Cântec și suflu într-un joc de copii, melcul înnebunit. Zi feliată în ore de trăit, aer la ruletă. Viața mea, cât să cred în ea, urma libelulei pe o iarbă. Virgina mamă, sângele ei învingând gravitația. Ce am reținut din toată viața? Un strop de ceai pe limbă. Miezul grâului din bobul de grâu, învingând întunericul. În cântecul păsării niciun tril că îmbătrânește. Scurtă realitate, casa din vânt a păianjenului. Atât de simplu să deschizi un suflet, cuib de rândunele. În povestirile bunicii, niciodată vesel verbul. Nimic aici, doar viața, un coridor cu multe culori. Privesc mult timp tavanul abandonată, ca un pantof rupt. Prins în aerul dintr-o fotografie, un stol de păsări. Sigiliu pe umbră, palmă arsă de ceara lumânării. Într-un pai, firul de viață, subțire ca numărul 1. Încerc să mă adun, liniștea din cană, poate o fi vreun duh. Lacul limpede și sabia unui pește, tăind apa. Copii după ploaie în apa norului, laculez de melci. Un cuvânt șoptit și apoi amintirea, un zbor de berze. Din rai sau iad, iubirea de orice fel, un crin imperial. Apus, femeie în doliu, în lumina roșie a serii. Creangă tânără, mâna mamei uscată, culegând un măr. Uneori, nevoia de singurătate, umbra unui nuc. La ora cinei, ninsoarea luminează, sonet de iarnă. Mama palidă, așteptând vindecarea, udă o floare. Flori agățate pe o sârmă ghimpată și e primăvară.
în apa din lac, ostea tremurătoare. Ideogramă. Privind cerul, multă vreme, ajung pe o cărare cu îngeri.